scor 2. Lovitură de colț pentru Real Madrid. Bate Mesut Özil cu piciorul stâng central lui Mesut Özil. Lovitură de cap! Sergio Ramos! 1-0 pentru Real Madrid. Din nou Sergio Ramos marchează din fază fixă. Specialitatea casei la Sergio Ramos sunt aceste goluri din corner. Foarte bună centrarea lui Mesut Özil. Al 3-lea gol în sezon pentru Sergio Ramos. Vom revedea faza. Iată-l pe Ramos, câștigând fără probleme duelul aerian. Îl depășește în duel aerian pe Valera Sergio Ramos și trimite imparabil pentru portarul Moia. 1-0 pentru Real Madrid, minutul 18 și lucrurile se așează pe direcția dorită de José Mourinho.